Să fie Domnul. Cred că am putea spune cu toții, așa cum aseară s-a cântat așa o cântare, să zic, mai lungă, luate câteva așa cuplete din mai multe cântări, și refrenul acelei cântări spunea: noi ne bucurăm în cântare, în rugăciune, în cuvânt, Domnul e prezent în adunare și ne bucurăm în Duhul Sfânt. Amin. Nimic nu-i mai frumos decât să vezi oameni care stau împreună, care îl laudă pe Dumnezeu, care se roagă lui Dumnezeu. Noi avem această rugăciune pe care deja națională, organizată de 3 ani. Unii dintre noi am fost în fiecare an aici și am putut să vedem modul în care Dumnezeu Sfântul binecuvântează pe poporul său. Eu cred că în urma rugăciunilor care se înalță către Dumnezeu, și avem siguranța asta că Dumnezeu ascultă rugăciunile, beneficiem de harul Domnului care se revarsă peste bisericile penticostale din România, slăvit să fie numele Domnului. Poate de multe ori ne punem întrebarea aceasta: de ce este atât de important să ne rugăm? De ce trebuie ca noi, credincioșii, să ne rugăm? Eu știu că toți știți și aveți foarte multe argumente în a spune bisericilor pe care le păstoriți, frați, slujitori ai lui Dumnezeu, că noi ne rugăm pentru că avem nevoie de ajutorul Domnului în viața asta de zi cu zi. Avem nevoie ca Dumnezeu să răspundă și să rezolve problemele noastre, cu greutățile cu care ne confruntăm și câte multe alte argumente. Eu mă opresc astăzi la 3 argumente pe care am să vi le dau din cuvântul lui Dumnezeu de ce noi trebuie să ne rugăm. Poate va spune cineva: păi se organizează evangelizări, cum auzisem, organizăm, știu eu, diferite evenimente. Însă, în mod deosebit, la întrebarea aceasta, de ce ne rugăm, de ce trebuie să ne rugăm, în primul rând vreau să vă spun: rugăciunea stă la baza relației noastre cu Dumnezeu. Rugăciunea stă la baza relației omului cu Dumnezeu. Ne uităm la primii creștini, ne uităm la biserica primară. Ei, noi vedem că acești oameni făceau acest lucru, stăruiau în rugăciune. Când Luca scrie prima carte de natură istorică, am putea spune, el, în cartea aceasta numită Faptele Apostolilor, în capitolul 2, versetul 42, el spune într-un mod clar: ei stăruiau în legătură frățească, în învățătura apostolilor, în legătură frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Rugăciunea, observați, era un lucru foarte important, la mare cinste în biserica primară.